Ți-ai luat o cameră și un obiectiv și ai zis că vei începe să filmezi. Dar totuși mai ai ceva de cumpărat. Niciodată nu vei ajunge să termini cheltuielile în domeniul ăsta. Tot timpul va mai fi ceva de cumpărat. Important este să-ți iei ceea ce ai nevoie cu adevărat ca să nu cheltui bani aiurea. Prima chestie pe care o cumpăr la orice cameră, încă din comanda camerei, este cage-ul. Mereu îmi iau și un cage pentru că îmi face gripul mai mare, pot să țin mai bine de cameră, o protejează extrem de bine și ajută foarte puțin și la overheating. Acesta este un cage de la Snorig, vine în kit cu un top hell care vine montat pe acest NATO-rail. O să vă las link în descriere către toate produsele din acest clip. Acest cage vine în pachet cu o cheiță pe care o poți folosi să montezi cage-ul și să montezi multe chestii pe cage. Această cheiță este prinsă cu magneți la baza cage-ului. În cage voi pune camera, cu grijă să nu lovesc prea tare. Și voi înfileta șurubul de la bază pentru că este cel mai important. Practic în șurubul ăsta stă toată camera. Restul sunt niște siguranțe pentru a nu se mișca în interiorul cage-ului. După ce am strâns șurubul de la baza cage-ului, pot să prind și siguranțele pentru a nu se mai mișca deloc în cage. Aceste siguranțe intră perfect în urechiușele pe care intră în mod normal strap-ul camerei. Odată pus cage-ul, o să-i pun și obiectivul. Obiectivul ăsta este un 28-70 de mm despre care voi vorbi în alt clip mai detaliat. Este un obiectiv superb. E ideal, dacă mă întreb pe mine. Dar mai puțin relevant în clipul ăsta. Și în momentul de față doar cu cameră, obiectiv și cage arată ceva de genul. În momentul ăsta avem imagine, dar lipsește sunetul. În ultima perioadă folosesc microfonul ăsta de la Sennheiser MKE400. Este un microfon extrem de bun, un shotgun direcțional. Ia sunetul foarte bine din față, laterale mai puțin, dar nu îl folosești ca să iei ambientale. Are filet la jack, ceea ce înseamnă că nu o să poată ieși puțin jack-ul încă să nu se seama că a ieșit. Și pierd semnalul, nu ai probleme de genul. Microfonul ăsta este extrem de bine făcut, se aude extrem de bine și un microfon foarte bun pe care l-am folosit la evenimente foarte mult timp și în continuare îl folosesc la evenimente. Se ține foarte bine, are niște sute de ore de utilizare, funcționează pe niște baterii AAA. Asta e o chestie care m-a speriat prima dată, pentru că am zis că o să termine bateriile și până le schimbi rămâi fără sunet, dar nu-i cazul. Din fericire chiar nu am probleme de genul cu asta, pentru că bateriile țin mult. De când îl am pus bateriile astea în el și încă merge. Nu am pățit să rămân fără baterie la microfonul ăsta absolut deloc. Am început să nu mai simt că merge pe baterie, am început să simt că e pur și simplu să alimentează din cameră. Microfonul ăsta vine în pachet cu un jack pentru cameră și cu un jack pentru telefon. Evident, jack-ul care intră în microfon are filet la capăt pentru a nu avea probleme absolut deloc cu deconectarea, ceea ce, din nou am zis, e foarte, foarte util în momentele în care se poate întâmpla să-ți iese o bucată mică de jack, să nu-ți dai seama că rămâi fără sunet. Se te conectează pe patina camerei, iar mai apoi în camera. Și arată ceva de genul. Are un cablu foarte frumos, spiralat, stă aici, nu încurcă pe nimeni și poți filma și ai sunet foarte, foarte bun. Iar în momentele în care filmezi un vânt puternic, protecția de vânt din microfon nu mai face față, așa că ai nevoie de un dead cat care vine în pachet cu microfonul oricum. Microfonul ăsta vine cu absolut tot ce ai nevoie. Și primul care chiar îmi place la dead cat-ul ăsta față de altele este culoarea. Este negru. Nu mai este griul ăla urât care de multe ori ieșea foarte mult în evidență și arată mult mai bine cu dead cat-ul ăsta negru pe el decât cu un dead cat gri. Iar în momentul în care vrei să filmezi pe cineva care vorbește la distanță, poți folosi niște lavaliere. Eu le folosesc pe acestea de la Holyland de cred că vreo 5 luni de zile, 6 luni de zile. Sunt senzaționale. Au un sunet superb. Cu ele înregistrez și clipul ăsta și se aud senzațional. Vin la pachet două lavaliere magnetice și un receiver și acest case în care se încarcă, n-am ajuns niciodată să nu mai am baterie la el, ceea ce e absolut ideal la niște lavaliere. În unele momente nu ai lumină suficientă și ai nevoie de o lumină externă compactă care să facă multe. Eu folosesc aceste Ulanzi-uri VL49 RGB. În primul rând, cum le spune numele, sunt RGB, ceea ce pentru mine contează foarte mult pentru că le folosesc pentru anumite detalii, ajută foarte mult cam toate culorile posibile, pot să aleg ce nuanță de ce culoare vreau eu pe ele. Sunt mici, sunt compacte și au o patină alături de care poți să o montezi pe orice cameră. În cazul meu o să-l pun pe cage, nu pe cameră direct, pentru că patina camerei este ocupată cu microfonul și în felul ăsta poți să ai lumină, să nu ai nicio problemă. Stă foarte bine pe cameră și poți să filmezi toate clipurile handheld foarte, foarte mișto. La această lampă poți să setezi manual temperatură, culoare, intensitate, plus că are și niște moduri de iluminare super mișto pe care poți să le folosești la diferite filmări în funcție de ce ai nevoie, sirene de poliție, de ambulanță,
petrecere, TV și așa mai departe. Acum avem imagine, sunet și lumină, dar de multe ori folosești și un trepied. Trepiedul pe care îl folosesc este de la Smorig și are un fluid head super mișto, suportă o greutate de până la 8 kg și nu am emoții să-mi pun camera asta pe el, deși o cameră care costă ceva. Am încredere în acest trepied că îmi poate susține greutatea acestei camere fără să cedeze și nu am emoții că o să cadă și o să se spargă. Are un sistem foarte mișto de release plate, se pune foarte ușor camera pe trepied, are 2 pași de siguranță, ce înseamnă că nu o să cadă niciodată din greșeală de pe trepied. Poți să o scoți de pe trepied doar dacă chiar vrei să o scoți de pe trepied și dacă nu o scoți într-un anumit fel, nu o să iese, ceea ce pentru siguranța camerei este ideal. Și acum am ajuns la ultimul pas. Cred că cel mai important pas și cel mai important produs în orice kit de videograf. Indiferent că filmezi vloguri, că filmezi evenimente, că filmezi orice ai filma, cel mai important lucru e să ajungi cu materialele acasă. Și aici intervine un hard case pentru cardurile SD. Am aici un total de 6 carduri pe care le țin, plus 2 în camera asta și 1 în camera care mă filmează. Am destul de multe carduri și trebuie să ajung acasă toate în siguranță. Iar treaba asta ajută foarte mult pentru că poți să filmezi cele mai mișto chestii. Dacă n-ajungi cu ele acasă, ai filmat degeaba. Oricât de nașpa sună treaba asta, toți videografii își pun toată baza și tot talentul și toată creativitatea în așa ceva. Dacă n-ajungi cu chestiile astea acasă, ai filmat o zi întreagă sau 2, 3, 4, 5 zile absolut degeaba. Din fericire n-am pățit să pierd filmări până acum, dar am auzit multe situații în care se pierd carduri, în care se rup carduri, se strică pinii și nu e absolut deloc plăcut. Dacă pierzi cardul, ai pierdut filmările, de asta ai nevoie să fii organizat și să ai așa ceva în care să le ții în siguranță. Pinii ăștia sunt extrem de sensibili și dacă se rup, nasol. Și de asta nu plec niciodată de acasă fără trepied, fără hard case-ul ăsta în care îmi țin toate cardurile, lumină, microfon sau cage. Și cam atât a fost și cu acest videoclip. Dacă v-a plăcut, dați un like, iar dacă aveți întrebări, exact ca și în clipul trecut, le puteți lăsa în descriere sau pe Instagram. Aveți Instagramul meu chiar aici. Și noi ne vedem data viitoare.